scris în calendar data de 10 mai 2021, însemnată cu roșu pentru o familie frumoasă, o familie care au lăsat aici acasă un pui de om micuț, pe nume Iliada, ce astăzi sărbătorește frumoasa zi de naștere a sa. 6 ani și urbat astăzi în buchetul vieții Iliadei și noi venim aici, în partea părinților și de soroare din Olanda, care din păcate a fost cu 2 ani de zile, se află departe de micuța lor, departe de bunicuță, de mama care aici este împreună cu Iliada și ajută pentru creștere frumoasă și de încredere aici acasă. Ne trimit spre Iliada într-o zi frumoasă de sărbătoare, să-i aducem darul frumoase și să ne sufletă cântăm la mulți ani astăzi când este omageată, iar cei dragi sunt departe. Noi cu mare drag venim aici împreună cu prietenul meu, Sulica, să-i felicităm, să-i aducem darul frumoase și ne sufletă, să-i transmitem cel mai frumos salut, cel mai frumos la mulți ani și cele mai sincere păreri de bine din partea celor mai dragi oameni de suflet, pentru Iliada, care sunt. Mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Hai, vine aici cu noi, vine-o jos aici. Da, cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani. Iliada să trăiască, Iliada să trăiască, la mulți ani. Salut! Ce faci tu? Ești frumoasă, pregătită de sărbătoare? Da. De ce sărbătoare? E ziua ta, de aceea ești așa frumoasă și elegantă, da? Dar ești bucuroasă de noi? Tu cunoști cine suntem noi? Cine? Echipa de surprize. Da, care vine astăzi pe Iliada să-i aducă o surpriză frumoasă și să o bucure și să-i cântăm la mulți ani, da? Așa. Noi venim azi spre tine să-ți aducem o surpriză frumoasă. Ție-ți plac surprizele? Dar tu crezi că ai oameni dragi și doritori să-ți facă surprize? Cine sunt ei? Cine azi îți face o surpriză frumoasă? Cine vrea azi să te bucure foarte tare? Și ne trimite aici cu daruri frumoase, cu un prieten, uite ce prietena mea, Ursulică, el vrea foarte tare să facă cunoștință cu tine, să se joace cu tine. Hm? Dar vreau să-mi spui tu, dacă tu știi din partea cui venim noi, cine azi ne trimite la tine? Tu știi? Hai spune-mi și mie. Cine? Cine te iubește cel mai mult din cel mai mult? Foarte, foarte, foarte. Liele, așa. Și încă? Mămica. Și încă? Așa, uite, ne-ai spus pe toți cei care azi, frumos pentru tine, ne-au trimis aici cu daruri frumoase, să-ți cântăm la mulți ani, ceea ce noi deja am făcut, și să-ți aducem daruri frumoase. Uite, mă uită la rochița ta, că ai o rochiță deosebită, dar vreau să-mi spui cine este cea de pe rochiță. Elza. Elza, tu iubești regatul de gheață și-l urmărești? Dar ce am eu în mână aici? Tort. Tort? Și ce este aici la tort? Elza este? Uite, vezi, noi, fără să ne înțelegem, am combinat torta noastră cu rochița ta și cu tine cea minunată și deosebită și vin aici spre tine să-ți aduc un dar frumos cu personajele frumoase pe care tu le urmărești la computator, probabil, da? Urmărești regatul de gheață. Uite, mămica, tăticul, surioara ta, Loredana se numește? Așa se numește lelea ta. Că ei au pregătit așa tortă frumoasă pentru tine și mă întrebam eu oare de ce. Dar atunci când te-am văzut în această rochiță, mi-am dat seama că tu iubești regatul de gheață și ei special pentru tine ți-au pregătit și această tortă frumoasă. Îți place? O primești? Ești bucuroasă? Uite, eu cu mare drag ți-o dau. Îți țin minuța așa de sus. Da, o să ne ajute bunielul, e greu, el nu-i scoate. Așa. Ia că o să-ți țină bunielul. Probabil noi ți-o să-ți dăm floricele. Să crești mare și sănătoasă, de frumoasă ești foarte. Uite, dacă tu azi împlinești 6 anișori, noi îți aducem și cifra ta frumoasă. Vezi cât e de colorată? Să fie și viața ta colorată, să ai o cale presărată cu petale roz, pe care tu spășești încrezută și fericită, alături de oamenii care te iubesc. Ne-am înțeles? Uite, este pentru tine. Așa, cu tot dragul. Tu ai văzut că eu am venit cu un prieten aici, așa? Și el foarte tare a vrut să fac cunoștință cu tine și are și el darul să-ți transmită din partea mămicii și tăticului. Eu cred că tu nu te tindi ursuleț, așa? Ești deja mare. Așa, uite, cu mare dragă îl rog să vină la tine să-ți dea cadoul, coșulețul de flori, frumos ca tine, încetișor. Așa, bravo!
Și aici mai ai încă un dar frumos din partea părinților, din partea surioarei. O să poți să-l iei sau îl punem prima? O rățăne bunica. Rățăne bunica, așa. Așa, uite, eu am finisat procedura de înmânare a darurilor pentru cea omageată, pentru cea sărbătorită care ești tu astăzi, Liada. Așa, pentru că noi am venit special pentru tine. Dar tu vezi că mai am daruri frumoase care nu le-am dat încă și nu ți le dau ție, pentru că sunt dedicate cu tot dragul, cu tot dorul și toată dragostea și mulțumirea bunieilor tăi. Avem o floare frumoasă pregătită din partea celor dragi de departe, părinții Ileadei, suroara Ileadei, care sunt departe din păcate, dar nu și cu inimioara, nu și cu sufletul, nu și cu gândul, nu și cu dorul, nu și cu dragostea. Astăzi, știind că venim aici acasă, spre casa părinților, spre casa bunicilor, cei iubitori, cei care au grijă de această micuță frumoasă prințesă, cei care oferă tot sprijinul acestei fetițe, care o iubesc la infinit, probabil mult mai mult decât ați iubit copiii dumneavoastră, e clar, pentru că buniei toată dragostea îndoită, înzecită, dau nepoței, mai ales acum când sunteți cu ea. Ce vă rămâne de făcut? Să o iubiți, să o apreciați, să o creșteți, să o educați și, desigur, foarte mult ajutați și pe cei care sunt plecați acolo pentru a face un viitor mai bun, tot pentru ele, tot pentru fetele frumoase și scumpe, dintre care una deja este cu ei. Ați luat o micuță, probabil, până crește și pleacă și ea. Sau rămâne aici, veți vedea dumneavoastră. Pleacă și ea. Asta e. Asta. M-au rugat din suflet să pregătim și pentru dumneavoastră o floare frumoasă, cu tot dragul și dragostea, cum și-am spus, din partea celor dragi care ne-au trimis aici spre micuță, desigur și pentru dumneavoastră. Cu sincere, mulțumiri pentru faptul că existați. Existați în viața lor ca părinți, existați în viața acestor micuțe frumoase, fetițe. Loredana deja este mare, Ileada crește, ajunge de urmă pe Nelea. Dar acum oferiți un sprijin foarte mare pentru familia lor. Ca ei să poată munci acolo, v-au încredințat un sufletel din cele două scumpe care au acolo părinții la sufletul lor. Să o creșteți aici, ca ei să poată să muncească. Iar astăzi, vin cu sincere mulțumire în fața dumneavoastră, pentru că existați, pentru că i-ați dat naștere, pentru că le-ați crescut pe ei, copiii dumneavoastră, acum pe nepoțiele. Le este dor, vă iubesc la infinit și un mic gest frumos pentru voi ca părinți vine din partea lor să vă spună din suflet cât de mult însemnați pentru ei și cât de mult vă sunt recunoscători și poate cuvintele sunt nimic în fața a ceea ce simt ei și în fața celor cuvinte care sau gesturi sau fapte care ar fi gata ei să le facă pentru dumneavoastră, dar astăzi este o micuță atenție, dar plină de dragoste, recunoștință și mulțumire pentru voi, părinți și bunii. Cu tot dragul. Așa. Aici o spiuță de spumant pentru bunielul. Știi bunielul ce-ți fac altfel să la sărbătoare. Așa. Noi e până puneți pe masă. Puneți-o pe masă. Așa. Și asta este. Uitați-vă că cei dragi au încercat azi să-i împlinească pe fiecare. Pe Ileadă, cea frumoasă, cea frumoasă prințesă a mămicii, a tăticului, a surioarei, cea iubită, cea alentată, pentru că așa sunt nezinii. Sunt cei mai iubiți, cei mai doriți, acolo lângă mămica, lângă tăticul, dar o să vină și clipa când o să pleci și tu, de om acolo lângă cei dragi. Însă acum, cei dragi sunt aici, bunii, care te iubesc foarte mult. Iar mămica și tăticul și surioara, din suflet m-a rugat să-ți spun că te iubesc foarte mult. Azi îți strigă cu toții, la mulți ani. Azi au făcut pentru tine un gest. Speră ei din suflet să fie plăcut pentru tine, Ileada. Această surpriză frumoasă de acolo de departe, căci cunoaștem faptul că nu v-ați văzut de mult. Vreo 2 ani. Așa. Și este un dor plin de lacrimi, cu siguranță pentru părinți și pentru copii, pentru Ileada. Însă, având aici așa oameni de încredere, bunii, ei sunt siguri că copilul lor este bine, că copilul ei este hrănit la timp, îmbrăcat la timp, căutat la timp, culcat la timp, trezit la timp și iubit în fiecare clipă și secundă și învățat și tot. Împreună cu bunii aici, petreceți o parte bună a timpului, ceea ce ar fi vrut părinții să facă, o faceți dumneavoastră. Să fiți sănătoși cu toții, să aveți grijă în continuare de această micuță, să vă iubiți
Oamenii dragi, cum vă iubesc și este dumneavoastră și chiar dacă sunt departe, cu o dragoste frumoasă care o purtați în suflet, îi ajutați să parcurgă această distanță, acești ani care sunt departe de voi, oamenii dragi, și sunt sigur că acasă este o ușă, este o poartă și doi părinți pe pragul casei care așteaptă. Asta este foarte important. Și desigur să nu uităm de Eliada, cea micuță care are două brațe de om, două brațe micuțe, care sunt gata să prindă pe mami și tati atunci când o să vină acasă. Dar până atunci, tu trebuie să fii cu minte, să fii sănătoasă, să bucuri pe mămica și tăticul, să aduci foarte multe reușite la școală, grădiniță, la grădiniță, să te pregătești de școală, fiindcă curând, bat 6, bătul 6, bat 7, așa, începe viața, altă viață, o altă cale, la fel de frumoasă, la fel când vei avea nevoie de susținerea oamenilor dragi, iar ei sunt lângă tine și te iubesc, Eliada, foarte mult. Și tu tot cu siguranță îi iubești, da? Îi iubești și pe mămica și pe tăticul și pe surioara Loredana. Dar vrei aici sus la cameră să-i spui ceva frumos? Hai împreună, ce vrei tu să-i spui? Mulțumesc frumos de surpriză! Eu vă iubesc foarte mult și vă aștept acasă. Și mi este foarte dor de voi. Păi un pic așa aici. Îi face așa. Cum e mare? Uite aici, face așa. Așa, bravo! Să fii sănătoasă și fericită. Să crești mare și sănătoasă, dar mare și plină de fericire și noroc. Așa. La mulți ani de suflet îți dorim. Loredana, Natasha, mama vă mulțumesc foarte mult și vă iubesc că voi n-ați uitat de noi. Și mama n-ați uitat de voi niciodată până la adâncime de viață. Vă iubesc foarte mult și vă mulțumesc din suflet. Sănătoși, fericiți și bucurați-vă că aveți copii frumoși și sănătoși. Și ei cu siguranță se bucură că părinții sunt sănătoși, că sunt picioare și noi de suflet vă dorim încă ani frumoși să vă aibă Bunul Dumnezeu în pază, să vă ocrotească familia cu ibușorul și cum zic eu de fiecare dată, puișorii cei plecați departe să-i ocrotească, să-i aduc acasă sănătoși, să-i aduc acasă plin de dragoste și recunoștință față de dumneavoastră, să nu uite niciodată ce ați făcut pentru ei, cât îi iubiți și faptul că le-ați făcut un dar foarte prețios și cel mai prețios însăși viața lor. Sănătate, o zi frumoasă, răbdare, putere și mulțumim. Să fiți împreună pe de voi. Sănătate. Nevastă, vă mulțumim frumos. Din tot sufletul pe de voi. Să fiți sănătoși. Fiți sănătoși. Mulțumim că ne-ați primit. Și ne-ați dat afară. Doamne. Trebuie să-i gustăm jocul așa. Să fim de prins cu așa. Să vă fii sănătoși, să vă mândriți de ei. Și noi iubim tare mult, tare mult ne mulțumim. Ne dorim și ei mei
Măcar cu asta de la depărtare să vă bucure. Și lor Dana și iubit și adorie viață de sine. Tare. Și educația primită, asta vă răsplătește acum, știți? Asta sunt nepoți, copiii. Și cei mai scumpi din cei mai scumpi. Sănătate, vă zic frumos să aveți.